Ce fac, Romi? Ce supărat? Adică nu mai fi supărat. Ce să-ți dau de beut? Mânci? Hai bă, mâncă. Ai numai și așa supărat. Lasă-te, dușmanii tăi să moară. Numai tu să și sănătos. Te mai doare mâna? Cum ai dormit, mă, azi noapte? Hai pune și mâncă. Ani, ți-am luat compot. Mâncă de acolo și ce să spui, oandă să mânci? Că-ți foame. Hai să iei medicamente. Hai. Tu, lai, Doamne, că vezi ce felul de pirule ți-o dat doctorii. Că se bea la pitasă la control, mă. Săptămâna viitoare. O las că merem. Plătim o mașină, ticule, și apă mere, mica mea. Cu mașină. Dar nu mă duc pe jos cu trenul, mă omoară băgabuz. A mai fost la bătrânul, mă. Hai du-te, mă, și la bătrânul. Hai, mâncă, mâncă. Hai, că apă da drumul la muzică să jucăm. Că așa joacă hoherii. Nu curvele alea de pe TikTok. Alea de utorele alea dau, că nu știu ce tătare cu tine. După capul, bă, dragă, la cap, de pe ce să-ți fac? Vă trebuie la bărbat, bătăi. Să vă bateți. Pentru curve. Pentru două beutoare, dragă, beutoarele de pe TikTok. Amar de zilele lor. Nani, mântă, ia-te, cap, te ia, spart, vai, amar de zilele tale și de mama ca ce-a făcut. Ce face? Da? Au, să bagă ingle și cocoș în curte. Au ce găgăie rațele, mamă. Te e o rață de Crăciun. Și bere, suc, cumpără mama, toate alea, cârnați, cârtabor, tot ce trebuie, cumpără mama, că te e porcul, mica mea. Nici ce dragă porca lă mare în cotez. Să l-o crescut, mama, ca să poți să mânci și tu toate curvele tale. Beutoarele alea dau de pe TikTok. Ce are cu tine? Pe-ți arzama de la curs, o ți-o beie. No, las că mere mâine la tiaț. Vedem ce mai cumpărăm. Ani țiganii ăștia cu mașina și ea mere cu tăți. Eu nu mă duc singură în piață că mă bat țiganii. O heri mă bate pentru voi, vezi ce ați făcut. Vezi ce ați făcut voi bărbați, pentru muie. Vă omorât pentru curve. Las că stă bine, ești frumos. Acum poți să iei la vaiaș, nii? Ce mâini? Acum poți râde, mă. Asta e frumos, ticule. Joacă țiganul, joacă, dar și în flământ. Așa cu mâna. Nici ce creastă și-a făcut țiganul în cap. Da? Asta e bine, și-a făcut țiganul creastă în cap. Și pălărie. Da, mă, pălărie a lui Cristi, bă, da, puneți-o în cap. Ai pălărie a lui Cristi, bă, bagă-ți-o în cap, mă. Puneți-o pe TikTok, mă. Că-ți friticule acolo la cap. Las că merem la Iud, merem la Feleud pe seară. Merem să vedem ce mai fac anul nostru la Feleud. Să le ducem ceva. Merem la magazin, cumpărăm o fere de ceva, să le ducem. Tu nu vii?
Stai acasă și te uită la televizor, mai ascultă muzică, culcă-te. Așa, acum te vă băia curvi. O, sticla-i baza mica mea, sticla, până vine unul să mai pute în până pac, ți-o crepa capul. După aia, hai da mamă, cu mine la spital, hai da mamă. Atunci ați bine. Mai era după ajutorii. Nu mai vine nici țiganii, nu se mai bagă pe frumos, nici șoherii, cortorarii. Ce faci acolo? Pune și băcă. Ia trage acolo la cioc. Nici mă, ți-am luat țigări. Ce mai ai acolo? Mai ți-am luat și eu un pachet. Ți-am mai luat și eu un pachet, ticule. Nu, las că-i frumos, mica mea. Ce țigări, că țigări de alea de domnișoare fumează. De alea de domnișoare fine. Voi bărbați, vă trebuie de alea de bărbați, mă, tată. Nu de alea de aromă, de femeie. Hai. Eu, ce face țiganul ăsta, așa prinde părul. Ce faci, mă, vezi să nu te îmbeți, bate-te în minunea. Vezi să nu te îmbeți. Stai, ticule, stai cu mine. Stai că ți-o aprinde mama, stai, nu așa. Da, e la mama să fumeze și mama o țigară, dă-mi de acolo. Rivitele. Da, aici, așa, să fumeze și mama.